Bună ziua, stimați prieteni! Suntem la cea de 25-a ediție a analizelor economici. În primul rând vreau să-mi cer scuze că astăzi, din motive tehnice, n-am reușit să începem la 11:30, dar sper foarte mult că veți reuși să urmăriți această ediție. În opinia mea, este un subiect extrem de important și astăzi cred că doar dacă frigiderul îl deschidem, nu auzim emisiuni despre criza gazelor din Republica Moldova. Vreau astăzi să vorbim despre criza gazelor și anume din trei perspective. Impactul real, percepția și ce trebuie de făcut. Ori, într-adevăr, noi ne confruntăm în prezent cu o problemă care, să spunem, nu în fiecare zi se întâmplă și nu este doar o problemă a Republicii Moldova, este o problemă regională, însă deseori, în astfel de situații, percepția se adeverește a fi mai gravă decât situația reală, presiunea publică asupra politicului este enormă și politicul riscă să facă greșeli. Nu vreau astăzi să spun că stați liniștiți, stați calm, totul este bine, situația într-adevăr este una dramatică, ne uităm, Guvernul României caută să întreprindă măsuri de intervenție, Uniunea Europeană este implicată, Statele Unite, deci toată lumea în prezent este într-o agitație enormă, suntem și noi agitați, însă, prin această agitație n-ar însemna că trebuie să facem greșeli. Ceea ce voi spune astăzi este următorul lucru. Situația este gravă, este critică, dar gestionabilă. Cât n-ar fi de straniu, situația într-adevăr nu este plăcută, dar veți vedea ce voi prezenta anumite lucruri și până la urmă vom ajunge la concluzia că da, este greu, dar nu imposibil. Deci Republica Moldova, chiar dacă avem o provocare foarte mare, nu înseamnă că nu o putem trece, o vom trece, și trebuie să minimizăm numărul de greșeli care pot fi făcute. Totuși trebuie să recunoaștem, și asta nimeni nu mai are secret, că până la urmă prețul la gază, soluțiile care le avem noi, ele sunt totuși de ordine mai mult politic economic. Eu astăzi voi da la o parte politică, voi vorbi doar pe aspect economic. Unica recomandare de ordine politic este următoare. Criza gazelor nu va dura mult. Va dura maxim 2 ani de zile. Avem anul 2022, poate 2023. După aceasta lucrurile se vor calma și atunci autoritățile noastre trebuie să fie clar. Să merită să avem niște costuri politice enorme, consecințe poate de 10 de ani, pentru a diminua o criză care va dura maxim 2 ani de zile. Încă o dată, repet, pe de o parte, pe balanță, stau deciziile politice care pot fi eronate și să aibă consecințe de ani, 10 de ani de zile, iar pe de altă parte sunt anumite beneficii economice care, în opinia mea, mai mult de 2 ani de zile nu durează, din simplu motiv că după aceasta lucrurile vor deveni la normal. De ce spun lucrul acesta? Că așa s-a întâmplat de fiecare dată. Deci toate crizele în domeniul energetic n-au durat foarte mult și astăzi vă voi da o perspectivă de 20 de ani de zile să vedeți că Moldova nu pentru prima dată trece prin așa ceva. Deci este o situație neplăcută, este o situație grea, dar gestionabilă și de aceea trebuie să dăm dovadă de inteligență. Haideți să începem analiza. Eu voi merge pe scenariul cel mai prost. Deci voi merge pe ipoteza că Republica Moldova nu reușește să negocieze cu Federația Rusă un nou contract, Republica Moldova nu reușește să negocieze o nouă formulă și noi vom merge pe cea mai proastă formulă, formula de pe contractele spot sau contractele de la bursă, unde la noi gazul va fi de circa 790 dolari pe 1000 de metri cubi. Ce înseamnă lucrul acesta? Asta înseamnă că în loc să plătim media pe iarnă, cum era prevăzut anterior, circa 250 de dolari, trimestrul acesta trebuia să plătim 214, viitor trebuia 284, în mediu 250 de dolari, noi vom fi nevoiți să plătim 790 de dolari. Într-adevăr, este foarte mult, dar haideți să vedem, va fi posibil sau nu va fi posibil noi să trecem acest lucru, care va fi presiunea peste fiecare de noi și ce trebuie să întreprindă autoritățile pentru ca noi să depășim acest șoc, care trebuie să spunem că într-adevăr este șoc. Dacă ne uităm atent, Republica Moldova a avut prețuri la gaz relativ confortabile până în 2005-2006. Noi atunci plătem pentru 1000 de metri cub circa 70, aproape 80 dolari. După aceasta, în 2010, ne-am ridicat la 250 dolari. Maxima istorică a fost în 2013-2014, când noi am plătit pentru gaz aproximativ 380 de dolari pentru 1000 de metri cubi. Vă rog să țineți minte această cifră, deci 380 dolari. Apoi a urmat, a fost criza 2013-2014, când prețul la petrol a atins maxima istorică, vă aduceți aminte, a fost 110 dolari pentru barelul de petrol. După aceasta s-au liniștit lucrurile, în 2016-2017 chiar am avut o scădere de prețuri, 2018, deoarece la noi Gazprom a modificat puțin abordarea, noi am plătit pentru gaz ceva mai mult, anul trecut, 2020, noi am avut cel mai mic preț la gaz din ultimii 15 ani. Din ce cauză s-a întâmplat acest lucru?
din simplu motiv că am avut criză energetică mondială, prețurile s-au dus jos și noi am avut, am beneficiat de un preț de $150. Ne-am bucurat și am crezut că toată viața va fi $150. Dacă vedeți, de fapt nu este corect să analizăm situația de astăzi cu ceea ce a fost anul trecut, deoarece anul trecut a fost o anomalie legată de criza mondială COVID. Anul acesta avem o situație inversă, avem acum o speculație proastă la bursă și noi, cel mai prost este, asta trebuie să fie făcută anchetă separat, din ce cauză nu ne-am trezut cu o altă formulă de calcul și în loc de cifra normală de $250 pentru metri cub, noi trebuie acum, nouă ne se impune să plătim 790. Dacă nu se va reuși negocierea, dacă nu vom reuși nimic, în acest an prețul la gaz media anuală va fi $560. Da, este maxima istorică, da, este de aproape 4 ori mai mult decât a fost anul trecut, dar să ne uităm ce va însemna pentru fiecare din noi și care sunt consecințele. Un lucru important care vreau să-l atrag este următorul. Presiunea energetică sau capacitatea noastră de a ne rezolva problemele legate de energie. Deci, imaginați-vă că atunci când tu ai 100 de lei și prețul la gaz este 10 lei, este una, dacă ai 1000 de lei și prețul la gaz este 20 de lei, chiar dacă el s-a scumpit de două ori, dar să nu-mi cont că venitul tare au crescut mult, atunci noi vorbim despre altceva. De aceea, când examinăm problema prețul la gaz, noi trebuie să vorbim din punct de vedere a accesibilității. Sau să răspundem la întrebarea, cetățeanul Republicii Moldova își poate permite luxul să plătească pentru gaz sau nu își poate permite? Dar înainte de a trece la fiecare cetățean în parte, haideți să o luăm în general importul de resurse energetice din Republica Moldova. Dacă vă uitați atent, anul trecut noi am avut cel mai mic preț la importul de resurse energetice, $590 de milioane. Aici între tot, gazul, cărbunile, energie electrică, deci tot ce importăm noi și produsele petroliere. Deci am avut anul trecut așa, dacă vă uitați atent, este minimul din ultimii 15 ani. A fost criză mondială, au căzut prețurile și respectiv Moldova a beneficiat. Dacă în anii proști, 2011, în anii răi pentru noi, când erau prețurile mari, noi plăteam pentru resurse energetice cam $1.2 miliarde, anul trecut am plătit două ori mai puțin. Deci criza mondială, de fapt, ne-a ajutat pe noi. În acest an, dacă nu se reușește negocierea cu Federația Rusă și noi va fi nevoiți să plătim prețul maxim, atunci șocul nostru va fi într-adevăr unul mare. Prețul va crește de la 600 de milioane de dolari la 1.240 miliarde. Într-adevăr este foarte mult, iar la anul situația va continua să agraveze, vom ajunge la 1.450 miliarde, iar apoi, în opinia mea, situația se va începe îmbunătăți. Și aici vreau să vă dau prima concluzie, care vă rog să o țineți minte, și concluzia aceasta trebuie să o țin în minte fiecare politician din Republica Moldova. Haideți să vedem care este povara energetică a Moldovei. Ce înseamnă povara energetică? Este un calcul simplu și anume, câte procente din produsul intern brut plătește Republica Moldova ca să poată face importul de resurse energetice. Să nu uităm că noi importăm aproape 100% din resursele energetice. Deci cât de mare este povara energetică a Moldovei? Dacă vă uitați atent, în anul 97, povara energetică a Moldovei era de 20%. Deci noi trebuia să alocăm 20% din produsul nostru intern brut ca să reușim să importăm resurse energetice. Lucrul acesta s-a menținut aproximativ la acest nivel până în anul 2014, deci 2014, din simplu motiv că atunci am ajuns la prețul maxim. După aceasta s-au întâmplat două procese în paralel. Pe de o parte, produsul intern brut al Republicii Moldova cunoaște o creștere începând cu 2001, însă n-a scăzut povara din simplu motiv că noi, odată creșterea produsului intern brut, creșteau și prețul la resurse energetice, însă din 2015, pe de o parte scădeau prețul la resurse energetice, pe de altă parte creștea produsul intern brut, adică noi veneam mai mari, capacitatea noastră de plată este mai mare. În anul 2020, povara energetică a Republicii Moldova a ajuns la minimul istoric sub 5%. Ce înseamnă acest lucru? Că de fapt pentru Republica Moldova resursele energetice erau critice până undeva în 2010-2015. Deoarece noi eram extrem de săraci, ele erau foarte scumpe. Imaginați-vă în anul 97, când noi trebuia să dăm 20% din PIB pentru resurse energetice. O scumpire de două ori înseamnă pur și simplu falimentarea noastră. În prezent, deoarece prețurile sunt relativ mici, au fost în 2020, relativ mici, în perioada istorică în general au fost foarte mici, noi am devenit cu mult mai bogați Republica Moldova, nu poți compara în anul 2020 cu anul 2010, chiar noi deja pentru noi
costul problemei este cu mult mai mic. În acest an, dacă noi nu vom reuși negocierea cu Federația Rusă și vom avea cel mai prost scenariu, da, povara energetică va crește de două ori, însă va fi la nivelul de 9,5%. La anul, dacă situația noi iarăși nu reușim să negociem, povara energetică va crește până la 10,5%, dar fiți atenți! Este la nivelul de care a fost până în 2015. Deci în cel mai prost scenariu calareare Republica Moldova, povara noastră pe segmentul energetic va fi numai prost decât a fost de la independență până în 2015. Prima concluzie care vreau să o țin în minte toți politicienii. Republica Moldova nu mai poate fi șantajată pe segmentul energetic. Republica Moldova, presiunea și povara energetică în prezent este incomparabilă mai mică decât a fost 10-15 ani în urmă. Dacă 15 ani în urmă Republica Moldova putea fi luată de gât pe segmentul energetic, în prezent, nu zic că nu este problemă, cei care mă ascultă vreau să mă înțelegeți corect. Da, majorarea prețului este ceva neplăcut. Da, creșterea prețului este ceva neplăcut, dar nu este de moarte. Deci noi în prezent putem trece șocurile cu mult mai ușor decât le treceam chiar 5-6 ani în urmă. Deci e prima concluzie, vreau să o țineți minte. Deciziile politice trebuie luate cumpătat din simplu motiv că pentru Republica Moldova, în prezent, presiunea asupra economiei, asupra populației, asupra bugetului public național este de 4-5 ori mai mică decât a fost acum 15-20 de ani în urmă. Resursele energetice nu mai sunt o armă cu care poți să îngenuncheți clasa politică din Republica Moldova. Haideți să nu uităm cum au evoluat tariful la gazele naturale. Eu am luat tariful la gaze naturale, nu am luat tariful medium, am luat doar tarifele pe care le plătește consumatorul care consumă mai mult de 30 de metri cubi. Din ce cauză am luat acest consumator? Deoarece noi vorbim despre încălzire, nu vorbim despre gazul pentru alimentare și pentru bucătării, vorbim despre gazul ca resursă energetică pe timp de iarnă. Dacă vă uitați atent, Republica Moldova în anul 2003, de fapt în 2000-2003, până în 2003, tariful era undeva 1,31 lei pentru 1 metru cub de gaz. Maxim l-am avut în 2015, când 2014, când s-a ridicat la 7,20 lei. Deci fiți atenți, Republica Moldova deja am avut situația când noi pentru 1 metru cub de gaz plăteam 7,20 lei. După aceasta, datorită conjuncturii favorabile, prețul a scăzut până la 4,90 lei. Noi, în prezent, consumatorul casnic, care consumă peste 30 de metri cubi, plătește 4,90 lei. Și în varianta proastă, când va fi luată cel mai prost scenariu pentru Republica Moldova, noi vom fi nevoiți, vă explica din ce cauză, 9 lei, poate și mai puțin, dar să zicem, cel mai echilibrat scenariu este să majorăm tariful până la 9 lei pentru consumatorul casnic. Da, este o creștere, însă este aproximativ comparabilă cu ceea ce am avut în 2015. Însă ce vreau să merg în alt lucru. Vă aduceți aminte vorbind despre așa ceva, accesibilitatea gazului. Este una când tu plătești 4,90 lei când salariul tău este 7500 de lei salariul mediu lunar și alta când tu plătești 7 lei când salariul tău mediu lunar este 3000 de lei. De ce accesibilitatea gazului? Se măsoară după un alt indicator. Simplu. Câți metri cub de gaz poate cumpăra cetățeanul Republicii Moldova pe un salariu mediu net? Să nu uităm că în prezent salariul mediu în Republica Moldova este 9.044 de lei, însă eu n-am luat această sumă, am scos toate impozitele, am luat cât primește în mediu un cetățean a Republicii Moldova primește real în mână și noi avem 7.400 de lei și am luat și pensia medie care în acest an, inclusiv datorită majorării care am avut, avem 2.000 și vom avea medie undeva peste 2.100 de lei. Și am calculat cât gaz poate cumpăra un salariat și cât gaz poate cumpăra un pensionar. Dacă ne uităm atent, până în anul 2015, un cetățean din Republica Moldova pe un salariu mediu putea procura de la 450 până la 540 de metri cub de gaz. Deci asta era accesibilitatea gazului. Salariul nostru atunci ne permitea să procurăm maximum 550 de metri cub de gaz. După aceasta, datorită faptului că salariul a crescut și datorită faptului că gazul s-a ieftinit, în anul 2020 noi am ajuns că putem să procurăm 1520 de metri cub de gaz sau de 3 ori mai mult decât procuram acum 5 ani în urmă. Noi ne-am deprins cu această cifră, evident nouă ne place acest lucru și nouă ne place că în prezent factura la gaz nu mai este una atât de critică. Ne imaginăm că majorăm prețul la gaz până la 900 de lei, atunci în primul trimestru anului viitor cetățenii Republicii
Dovă vor putea procura circa 900 de metri cub de gaz din un salariu mediu. Da, este o cădere foarte puternică, dar comparați-vă cu 5 ani urmă. De fapt, în prezent, chiar dacă majorăm tariful până la 9 lei, cetățeanul nostru își poate permite să cumpere de două ori mai mult gaz decât cumpăra în 2013, 2014, 2015 și chiar 2016 și 2017. Deci noi, într-adevăr, am primit această plăcere de a cumpăra 1500 de metri cubi. Nu zic că este bine acest lucru, dar nu este critic. Dacă ne uităm la pensionari, situația este similară. Deci pensionarii noștri până în 2015 procurau undeva 170 de metri cubi, deoarece la dânși pensia a crescut cu mult mai încet decât a crescut salariul în acest an. Ei n-au crescut, la dânși n-a crescut de 3 ori ca și la angajați, a crescut puțin ceva de 2-3-5 ori, de oricum un pensionar pe o pensie medie putea procura în acest an deja 430 de metri cubi. Și dacă avem o situație cea mai proastă, într-adevăr, achizițiile va fi cu mult mai mici. Și vreau eu să spun, situația este în felul următor. Republica Moldova, cu toate problemele sale, cu toată sărăcia sa, am beneficiat anul trecut de o conjunctură favorabilă pe plan internațional, am avut un preț la gaz cu mult mai mic decât a fost chiar câțiva ani în urmă, în prezent avem riscul de majorare prețului. Și aici vreau să spun câteva lucruri, trei lucruri care trebuie să le întreprindă autoritățile. Ce avem de făcut noi în această criză și care trebuie să fie viziunea noastră în relație, inclusiv cu Gazpromul. Haideți să ne uităm să le luăm pe rând. Primul, Republica Moldova trebuie să implementeze de urgență pachetul energetic 3. Legea s-a votat în 2012 și l-am tărăgânat timp de 10 ani de zile și nu uitați, unul din aspectele care ne negociem noi cu Federația Rusă este acest pachet energetic 3. Acest pachet energetic 3 în regim de urgență trebuie să includă câteva elemente. Primul element, crearea bursei de mărfuri. Ce înseamnă bursa de mărfuri? Republica Moldova trebuie exact ca în România să avem o bursă unde orice consumator mare sau rețea de distribuție poate merge la bursă să procure gaz. Vreau să vă fac un anunț foarte important. Săptămâna viitoare, bursa de mărfuri din România vine cu toată conducerea bursă, vine în Republica Moldova, se va întâlni cu toată conducerea Republicii Moldova pentru a urgenta procesul de deschidere a bursei de mărfuri în Republica Moldova pentru tranzacționarea de gaz. Mai mult ca atât, ei nu vin doar să deschidem bursa, dar vin și cu furnizori de gaz din România. Este bursa cea mai mare din România, este bursa care tranzacționează gaz în România și este bursa care vrea să vină în Republica Moldova, ca Republica Moldova să aibă o platformă unde se va vinde gazul. Trebuie să o spunem deodată, prețul nu va fi unul foarte micuț, dar va fi un preț care ne va permite să ținem față negocierilor cu partenerii noștri din Federația Rusă. Al doilea element extrem de important, pachetul energetic 3 înseamnă câteva lucruri. Prima, crearea rețelelor de transport a gazului și crearea rețelelor de distribuție. Ori noi avem în fiecare raion câte o întreprindere. Și noi am uitat ani de zile despre un element foarte important. Marea majoritate a rețelelor de distribuție la nivel local au fost construite, 1, de pe banii bugetului de stat, 2 de pe banii administrației publice locale, 3 de pe banii agenților economici și 4 de pe banii populației. Populația, guvernul, agenții economici, administrația publică locală au investit miliarde de lei în această infrastructură a gazului care a fost dată în folosință întreprinderii Moldova Gaz. Ce trebuie să facem noi în prezent? Să facem evaluarea tuturor activelor în fiecare raion separat. Este greu, cred că, la prima etapă să dăm populației acțiuni, dar ceea ce putem face, ca cel care va gestiona acțiunile să fie administrația publică locală. Mergem în fiecare raion, luăm un raion, haideți să spunem Strășeni, raionul meu de Baștină. Am luat raionul Strășeni și am evaluat care sunt activele întreprinderi de distribuția gazului S.A. Strășeni. Ne-am uitat acolo frumușel, spre exemplu, am determinat că este 1,5 miliarde de lei, dintre care stabilim că 500 de milioane de lei este proprietatea Moldovei Gaz, iar 1 miliard de lei sunt bani investiți de către guvern, populație, primărie și agenții economici. Primăria devine proprietarul acestui 1 miliard de lei și atunci avem o întreprindere de distribuție în raionul Strășeni, unde Moldova Gaz deține cota de 30% și întreprinderea și primăriile sau, vedem aici, sau primăriile sau Consiliul Raional deține cota
cota de 65% sau 70%. În felul acesta, noi împroprietărim administrația publică locală, apoi la etapa a doua putem, în măsura în care sunt documentele primare, putem să transmitem aceste acțiuni, deci vom spune Consiliul Raional gestionează aceste acțiuni, care ulterior vor fi date celor care real au făcut investiții. Astfel, toate investițiile care au făcut cetățenii Republicii Moldova timp de 20 de ani în rețele de distribuție a gazului, trebuie să fie materializate în acțiuni pe care ei le vor deține în întreprinderea care distribuie gazul. Acesta este al treilea lucru. Și trei, procurarea gazului din diverse surse. Aceasta este soluția care trebuie să o avem. Lucrul acesta poți face dacă în Republica Moldova va fi creată bursa de mărfuri și încă o dată, repet, săptămâna viitoare, cea mai mare, unica bursă de mărfuri din România vine în Republica Moldova pentru ca să ajute autoritățile noastre să creăm această bursă de mărfuri, mult așteptat că trebuia să fie creată încă în 2012, dar nu-i nimic. Am întârziat, dar încă nu-i târziu. Mai departe, suport în perioada de criză. Da, să admitem că va fi situația foarte grea și noi vom fi nevoiți să majorăm tariful până la 9 lei. De ce spun 9 lei? În general, din păcate trebuie să crească și mai mult, dar cred că 9 lei este suma care noi am fi posibil să o trecem. Dacă majorăm tariful până la 9 lei, propunerea care o fac este următoarea. Guvernul să subvenționeze consumul până la 100 de metri cubi în jumătate din creștere. Deci dacă noi avem acum 4 lei 90 și va crește până la 9 lei, guvernul să ofere o subvenție de 2 lei sau chiar 2 lei 50. În acest caz, prețul mediu al gazului, care îl va plăti consumatorul până la 100 de metri cub, va fi de 7 lei. Vă mai aduceți aminte 7 lei? Noi am plătit pentru acest 7 lei, am plătit acum câțiva ani de zile. Deci guvernul va trebui să identifice circa 600 de milioane de lei pentru a plăti acești 7 lei, pentru a plăti acești 2 lei la gaz pentru cei care consumă 100 de metri cub. Dacă m-ați întrebat de unde se iau banii, vă spun în felul următor. Nu uităm că atunci când se scumpește gazul, TVA-ul scumpește. Deci dacă noi majorăm prețul la gaz, guvernul va primi în plus, dacă majorăm în plinătate, va fi cu mult mai mult, dar majorăm doar o parte, atunci guvernul va primi banii din formă de TVA de la cei mai bogați care plătesc pentru consumul de gaz și îl va întoarce înapoi la populația săracă. Deci guvernul are nevoie să identifice 600 de milioane de lei, dintre care cel puțin jumătate va fi din TVA-ul de la gaz suplimentar care va fi acumulat și să fie întors ca să subvenționăm jumătate din creșterea prețului la gaz, sau 2 lei, 2 lei 50 pentru metru cub, astfel ca cetățeanul nostru să nu plătească mai scump decât a plătit deja în anul 2014-2015. Suma totală anuală care va primi persoanele pentru sub formă de subvenție se va ridica până la 1.900 de lei. Și ultima, politica tarifară de criză. Aici trebuie întreprins două măsuri. Prima, majorările să fie făcute treptate. Deci prima majorare să fie făcută numai de vreme de luna decembrie, să fie făcută numai mult de 80%. Chiar dacă pentru noi gazul s-a scumpit mult, chiar dacă noi deja trebuie să majorăm tariful cu 30%, noi trebuie să asigurăm în prima etapă ca prețul la gaz să crească maxim 80%, în cel mai prost scenariu, dar în mod normal ar trebui să crească cel puțin cu 30, maxim cu 30-40%. Dacă facem acest lucru, următoarea majorare să o facem deja după ce se termină iarna, astfel că cetățenii în perioada de vară, atunci când consumul este micuț, el să-și poată achita facturile din iarnă. Dacă vom face acest lucru, se va întâmpla următorul lucru. Chiar dacă noi majorăm tariful, banii pe care vă pornim Moldova Gaz nu vor fi de ajuns ca să acoperim toate cheltuielile. Și atunci guvernul trebuie să facă încă un lucru. Guvernul trebuie să ofere garanții Moldovei Gaz că tariful va fi ajustat în perioada de 2-3 ani de zile. Această garanție guvernamentală vă permite Moldovei Gaz ca să împrumute de pe piețele financiare ca noi 2-3 ani de zile în perioada de criză să trăim parțial din datorii. Scurt pe două situații este în felul următor. Sper foarte mult că guvernul nostru va reuși să negocieze un tarif la gaz mult mai corect. Vom reuși să negociem un tarif pe care îl merităm. De vară, nu zicem un tarif ceva mai mare, iarna un tarif mai micuț. Iar dacă nu se va reuși, șocul este incomparabil mai mic decât a fost cândva. Pentru noi resurse energetice nu mai este o măsură prin care poți strânge de gât Republica Moldova. Va fi greu de trecut, însă prin două instrumente de bază, subvenționarea jumătatea prețului de creștere populației și doi, prin oferirea de garanții Moldovei Gaz ca să poată împrumuta de pe piețele financiare, noi în 2-3 ani de zile ușor vom trece acest șoc și dacă vă aduceți aminte primul grafic, prețul la resursele energetice cunosc urcușuri
dar cunosc coborușuri. Ceea ce avem noi de făcut în prezent, 2 ani de zile, 2022-2023, să trecem această criză, iar această criză poate fi trecută prin subvenție și prin împrumuturi de pe piețele financiare. Aceste împrumuturi trebuie să fie garantate de guvern prin faptul că tarifele vor fi ajustate în viitor la valoarea lor nominală. Și al treilea instrument pe care acum încă o dată vreau să repet, este în felul următor. Cred că ar trebui să aducem la noi o politică tarifară în felul următor. Tarif pe perioada de iarnă și tarif pe perioada de vară. Tarifele pe perioada de vară să fie mai mari, tarifele pe perioada de iarnă să fie mai mici. Cine ar ajuta lucrul acesta? Populația săracă, care nu are o presiune enormă pe plata facturilor la gaz, iarna să plătească mai puțin, iar vara încet, încet să-și achite facturile prin tarifele majorate. Vara consumul este cu mult mai micuț. Dacă iarna la noi se consumă în mediu 180 de metri cubi, 150-180 de metri cubi, vara consum 180 de milioane de metri cubi, vara consum este undeva la nivel de 50 de milioane, deci vara consum este de 4 ori mai mic ca iarna, pentru populație în general consumul vara este de 7-8 ori mai mic, de aceea prin această politică tarifară de vară-iarnă, cred că noi vom putea să venim în sprijinul cetățenilor. Vă mulțumesc și până data viitoare!